Bibi. Bibi. Hai sar. Vine bec. Bibi. Bibi. Stai mă cu minte, mă. Mă, stai mă cu minte, mă. Mă, lasă-mă, mă. Mă. Dar vreau să mă așez și eu pe pat. Mă lași? Mă, stai mă cu minte că eu mă plimb pe aici, mă. Baby, ce faci, draga mea? Ia uite, eu stau cu minte pe pat, ia. Eu stau cu minte pe pat. Să nu te pună dragi să-mi faci ceva. Mă. Mă. Nu te gândești la o prostie? Ce faci dacă sar la mine? Mă. La față cred că nu sar. Bă! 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 Vrei să-mi faci ceva? Asta e mama. Mama, stai mă! Mă! Mă, te drumă, mă, că asta e mama. Mă, stai mă, că eu trec pe aici. Stai mă, locului, mă. Mă, lasă-mă, mă. Mă, eu trec pe aici. Baby, nu sunt cu minte. Poate nu de prima să înșoară la păr. Ești cu minte, nu? Ha? Bibi, ești cu minte? Ești cu minte, bravo. Să nu vii la mine câte bat.